Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Pentru că nu ne-am văzut de o vreme, astăzi vreau să vă fac o rețetă senzațională, se cheamă trandafirul negru. Vă invit să mă urmăriți de la început până la sfârșit pentru o reușită 100%, așadar respectați ingredientele, cantitățile, toate ingredientele la temperatura camerei și pornim prin a face prima dată o cremă de mac. Trandafirul negru conține foarte mult mac. Am aici 240 de grame de mac foarte bine măcinat, pe care îl pun într-un bol mai mare. Aici am 100 de grame de zahăr pudră, pe care îl voi pune peste mac, 180 de grame de făină albă, un pachet de zahăr vanilat. Prima dată ingredientele uscate le voi amesteca, o linguriță de praf de copt, amestec ingredientele uscate. Mai am nevoie de 80 de grame de unt pe care îl voi topi la microunde. Adaug și untul topit, amestec foarte puțin. Acum vin cu lapte. Aici am lapte la temperatura camerei, am 250 de ml, dar o să pun în funcție de consistența macului. Cât este de bine măcinat, cu atât ia și mai mult lapte. Amestec pe rând până când formez o cremă. Măcinați macul foarte fin. Facem așa o cremă la rece, pentru că oricum vine la cuptor și se mai coace la cuptor foarte bine. Nu punem laptele totodată, îl punem treptat. Încorporați foarte bine toate ingredientele, să fie bine amestecate. Încă puțin. Mi-a mai rămas circa 20 de ml de lapte și să vă arăt cum trebuie să arate crema. Așa trebuie să arate crema dumneavoastră. O cremă bine închegată și bună pentru întins pe foi. Așa trebuie să arate. Uitați aici. Dau deoparte această cremă și acum mă pun să fac foile. Am aici 550 de grame de făină albă cernută, peste care o să pun 150 de grame de zahăr pudră, 100 de grame de unt moale la temperatura camerei. Am pus și untul. Mai am nevoie de un ou întreg. Pun aici înăuntru, fac o gropiță, un pachetel de praf de copt, iar aici am bicarbonat, o linguriță mică, peste care voi pune lapte. Voi stinge cu lapte la temperatura camerei. După care o să-l pun și pe el împreună cu celelalte. Pun și bicarbonatul, bineînțeles, praf de sare și o esență de vanilie o să pun și o să mai adaug lapte. Pentru început voi amesteca cu o lingură, după care voi face cu mână. Vedeți cum reacționează imediat bicarbonatul și voi incorpora un aluat pentru foi. Voi pune laptele treptat pentru că nu știu exact cât o să intre. Aici am 700, dar nu o să trebuiască atât de mult lapte. Punem pe rând. O să vă scriu exact la sfârșit cât lapte am pus eu. În funcție de lichide și de toate celelalte, adăugați pe parcurs. Și făină și lapte. Deocamdată am 550 de făină. O să mai pun făină și o să scot lingura, o să frământ cu mâna. Lapte nu mai pun. Am pus în jur de 550, cam așa, 500 de mililitri. O să pun aluatul pe masă și ne ajutăm de făină. Voi frământa pe masa de lucru. Așa, am golit aluatul tot și voi frământa aluatul până obțin un aluat pentru foi. Aluatul meu este gata. Moale și nelipicios. Foarte puțin lipicios, dar nu este nimic. Așa trebuie să arate aluatul dumneavoastră. Până îl apăsăm să-și revină la loc. Voi împărți acest aluat în 6 bile. Dacă doriți, puteți să le cântăriți, să fie perfect. Eu le voi face așa la ochi, ca de obicei. Împart în 6 părți. Și voi face 6 bile. Am terminat cele 6 bile și o să iau fiecare biluță și o să o întind foarte subțire. Restul le voi da deoparte. Puteți să le puneți și pe o farfurie.
Pun și deasupra puțină făină. Și o să le las să stea pentru 5 minute. Doar atât, nimic mai mult. Așa cum sunt. Foile mele au stat pentru 5 minute. Iar acum cu făină o să întind 2 foi. Majul de făină până fac foaia de mărimea tăvii. 30 pe 35 de centimetri tava mea. O iau așa pe sucitor și o voi pune în tavă. Am întins foarte bine foaia, frumos. Am înțepat-o cu furculița. O dau la cuptor, 180 de grade Celsius și o să fac imediat și a doua foaie. O să se coacă foarte repede și vă spun și câte minute a stat la mine în cuptor. Imediat revin și cu a doua foaie, așa arată. Așa trebuie să fie. 33 pe 30 de centimetri. Întind și a doua foaie. Tot așa de mărimea tăvii. Dragilor, aceasta este prima foaie coaptă. Așa arată prima foaie. Am băgat-o și pe cea de-a doua la cuptor. Și imediat o să fac și celelalte rulade. Până se coace și a doua foaie, o să trec să fac pe rând fiecare biluță în parte. Și tot așa ajutat de făină, o să pun să întind această foaie cât mai subțire cu putință. Vedeți, foaia este foarte subțirică. Pe această foaie voi pune din crema de mac, dar o să o împart în 4 părți egale. Împart pur și simplu așa, în două și încă o dată în două. Așa arată cum ne-am împărțit eu. O să pun o parte pe foaie. Cu mare atenție o să întind pe toată suprafața, în mod egal, până la margine. Întindeți aceste foi exact de lungimea tăvii și aceeași mărime, aceeași grosime, pentru o reușită 100%. Întindem foarte finuț pentru a nu rupe foaia absolut deloc. Așa arată prima foaie. Între timp am scos și a doua foaie de la cuptor și las să se răcească foarte bine. Trebuie să vă arăt ambele foi cum arată. Acestea sunt foile. Le voi lăsa să se răcească complet. Acum o să rulez acest aluat într-un sul foarte, foarte strâns. Strângeți cât mai bine cu putință. O să strâng puțin capetele și o să așez în tavă pe hârtie de copt. Trebuie să aibă aceeași lungime ca și tava, ca și foaia. O să pun în tavă primul sul cu mac. Așa arată primul sul cu mac și o să dau deoparte și așa fac până fac toate sulurile umplute cu mac. Pun făină și întind și tot așa.
Aceasta este cea de a doua și pe celelalte două le fac identic. Până termin de umplut toate. Aceasta este cea de-a treia. Așa arată cele 4 suluri. Le voi pune la copt la 180 de grade Celsius și o să vă spun și cât au stat la mine în cuptor. Nu le vom unge, le vom pune exact așa cum sunt. Dragii mei, ce credeți? Facem crema. Pentru asta am nevoie de următoarele ingrediente. 3 budinci de vanilie, peste care o să pun puțin lapte. Aici am 1 litru de lapte. O să pun lapte pentru a amesteca foarte bine budincile. Restul laptelui o să-l pun la foc. Pun tot laptele în oală și o să las foarte bine să fiarbă laptele. Unde adaug 120 de grame de zahăr tos. Un pachet de zahăr vanilat și nelipsita sare, ca la orice fel de dulce. Amestecăm să nu avem cocolașe. După aceea o să-l golesc direct în oală. S-au copt și ele. Și o să vă arăt una, să vedeți cum este, cum trebuie să arate suciturile acestea. Și o să trebuiască să le las complet să se răcească la temperatura camerei. Le dau deoparte, iar aici amestec în continuu. Și voi lăsa să fiarbă până se îngroașă, să fac o cremă groasă. Crema mea a fiert. Așa arată crema. Nici foarte groasă, nici prea subțire. În această cremă voi adăuga 50 de grame de ciocolată albă și voi amesteca foarte bine până topesc ciocolata albă. Încorporez bine până se topește. Așa trebuie să arate crema. O voi goli într-un bol curat. O să acopăr. Trebuie să vă arăt cum arată. Așa. Pun folie alimentară direct pe suprafața cremei și voi lăsa să se răcească lejer la temperatura camerei. După aceea continui rețeta. Dragii mei, crema mea s-a răcit. Aici am 250 de grame de unt moale la temperatura camerei. O să bat crema cu mixerul până o spumez puțin, după care o să bat puțin și untul. Am bătut, o dau deoparte, așa arată. O să bat untul. Nu o să mai pun zahăr, deoarece crema mea este foarte dulce, este suficient zahăr. Dacă doriți mai dulce, mai puneți 2 linguri de zahăr pudră. Asta este opțional. Am bătut și untul. O să iau din cremă și o să adaug în unt până așa câte 2 linguri. Am pus și ultima parte de cremă. Incorporez bine și este aproape gata. Crema mea este gata. Și așa trebuie să vă arate crema după ce o bateți foarte bine. Aici avem și
batoanele acelea sau cum le spuneți, rulouri cu mac, așa arată, am tăiat capetele și acum trec să umplu această încântătoare prăjitură. Pentru început o să pun jumătate din cremă peste foaia aceasta de desubt. O să încerc să o împart cât de cât bine. Ați văzut? Am pus un strat generos de cremă. Trebuie să avem un strat gros. O să mai pun încă o lingură. Să văd câtă cremă mai am. Am nivelat foarte bine. Acum o să vin cu aceste excelente rulouri cu mac și o să le pun exact așa deasupra, peste cremă. Ne punem să avem egalitate și la margine. Nu apăs decât foarte ușor. Și tot așa o să le pun pe toate. Așa, le facem să fie distanță egală între ele. Iar deasupra o să pun restul de cremă absolut toată. O pun așa pe bucăți pentru a cuprinde în interior tot acest aluat și toată prăjitura să fie învelită în această minunată cremă. Peste tot. Și printre și pe margini. Am pus și crema. Voi nivela peste tot. O să pun pe toată suprafața. Deasupra o să vin cu foaia cealaltă. Pun direct pe cremă. După cum vedeți, este înaltă, dar nu este absolut nicio problemă. Apăs ca să sudez crema de desubt, să pun o greutate și o să dau la rece pentru câteva minute până se mai răcește, după care o să vin cu o glazură de ciocolată neagră. Acum merge la frigider pentru 10 minute. Am scos prăjitura mea de la rece după 10 minute, un sfert de oră. Aici am 100 de grame de ciocolată cu 50% cacao. Am pus 2 lingurițe de ulei și topesc la microunde și voi turna peste prăjitură. Ciocolata mea am topit-o bine și o torn direct peste foaie, peste tot. Și voi repartiza pe suprafața foii. Așa, am aranjat bine ciocolata. Deasupra voi pune niște bomboane albe pentru contrast. Așa arată prăjitura mea minunată de astăzi. Merge la rece și revin în curând și cu rezultatul final să vedeți despre ce este vorba. Dragii mei, prăjitura mea a stat peste noapte la frigider pentru că trebuie să stea să se înmoaie și foile și să se înmoaie și umplutura aceasta de mac, suciturile acelea cu mac din interior. Așa arată incredibila mea prăjitură de astăzi. Uitați aici ce bine poate să arate. Asta este prăjitura mea, cea mai delicioasă pentru iubitorii de mac. Pe partea cealaltă, tot așa, aici avem marginea și dacă aveți gusturile mele, încercați. Este extraordinară. Veți impresiona absolut pe toată lumea cu rețeta mea de azi. Așa arată și o felie, o să vă arăt felia. Uitați aici ce bun este și ce aspectoasă este. În primul rând aspectul vorbește de la sine. Ciocolată topită, bomboane albe, blatul foarte bine făcut și crema aceasta este incredibil de potrivită pentru această combinație de mac. Și foaia din interior foarte bine făcută. Și este super rețetă. Încercați rețeta, după care îmi scrieți în comentarii cât de mult vă place această rețetă minunată. Mama mia, ce bunătate avem noi aici! Efectiv se topește în gură. Mulțumesc frumos că ați fost alături de mine și la această minunată rețetă. Am spus de multe ori, dar este chiar excelentă. Până la un nou video, vă doresc numai bine, aveți grijă de dumneavoastră, toate cele bune. La revedere!